Mâncare și curățenie sunt lucruri de care cei mai mulți români se preocupă chiar înainte de Crăciun. Cine nu are timp să dea cu aspiratorul, să șteargă praful sau să spele perdele, apelează la firmele de specialitate. Vizita unei echipe de igienizare durează în medie 4 ore, iar costul operațiunii pornește de la 700 de lei în București sau Cluj-Napoca. Ștefania locuiește într-un apartament cu 3 camere și este clientă fidelă a unei firme de curățenie. Termin destul de târziu la job și prefer să stau cu băiețelul meu, să luăm cina împreună, să gătim, decât să pierd ore în șir făcând curat. În perioada sărbătorilor, într-adevăr, apelez la varianta de curățenie generală și implică și geamuri și cam tot. Anul acesta, timp de 2 zile, angajații vor veni să facă locuința să strălucească, evident contra cost. Prețul unei curățenii generale este influențat și de gradul de mizerie din apartament, dar și de numărul de metri pătrați. De exemplu, în acest apartament cu 3 camere, o curățenie generală de Crăciun costă 1200 de lei. Dar este un apartament unde curățenia se întreține săptămânal cu firma și costă 2000 de lei un astfel de abonament pe lună. Este o curățenie amănunțită în care desprăfuim toate suprafețele, ștergem geamurile, pervazurile, curățăm și dezinfectăm în detaliu băile și bucătăriile. În perioada sărbătorilor, cererea unui asemenea serviciu crește chiar și cu 40%. Cine vrea să fie sigur că va avea casa lună și bec de sărbători, trebuie să-și facă programare cel puțin cu o lună înainte de Crăciun. Pentru un apartament de 2 camere, prețul pornește de la 700 de lei, pentru 3 camere de la 900 de lei, iar pentru vile de la 12 lei pe metru pătrat. 30 de lei este spălarea la interior a obiectelor electrocasnice. Serviciile suplimentare sunt curățării de canapea, curățări de mochete, spălare și igienizare draperii și perdele și prețurile pentru serviciile suplimentare pornesc de la 500 de lei. 500 de lei, de exemplu, pentru o canapea așa de 2 persoane, este o curățare intensă și durează undeva la 2 ore. În marile orașe, afacerea este una profitabilă, indiferent de sezon. În ultimii ani, numărul firmelor de profil a crescut considerabil. Aproape jumătate din ele au sediul în București, Prahova și Cluj. Cine nu își poate permite acest serviciu rămâne la varianta low cost, curățenia personală.